Zi, povestește că te bag pe YouTube. Așa. Zât Băgămeș. Budileanu. L-a făcut de dracu, știu să fac. Cu Budileanu bandă. Budileanu, Deci și-a schimbat ăla Piri, Piri. Ăla, cum îl cheamă? Ăla mic. Cum îl cheamă? Bolangiula care împare cealalt. Ăla zici, Daniel. Daniel? Hai mă să vorbim cu Daniel. Păi n-am fost să vorbească. Și? S-au dat unul pe altul în primire. Daniel, uite așa. Și nu mă primesc de la alesem niciunul aici. Daniel, ai zis așa? Da, Băgămeș. Unde e Daniel? La nou acolo. Nu se nimic, mă, dar nu trebuie să mă duc, trebuie să te duci, știi? Nici m-am dus eu acum. Băi, ce ăsta-și televiziune? Unde lucrezi? Arată moac. Curat, adică. Sunt băieți citiți, nu sunt băieți de ăștia de 2 Ăștia este Păi nu mă zic posibil că să... și noi suntem oameni, nu suntem... În ochii la ăștia suntem toți pe aceeași. Uite, de exemplu, ca să vă dau un exemplu, el Au venit, au făcut fără să, așa, a venit pe societate, au făcut meeting aici. Ce înseamnă? Cum l-a făcut? L-a făcut fără să aibă